Trebuitori creștini, în această seară ne vom ruga împreună la slujba acatistului Sfântului Mare Ucenic Efrem, cel nou tămăduitor. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, pistierul și bunătăților, dădătorul de viață, dânsuși să rășuiește în tine și ne curățește pe noi de toată închinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Strălucitune ai tuturor ca o nostea, când s-au descoperit Sfintele Tale moaște, Părinte, iar cu strălucirea minunilor Tale luminezi întreaga lume, prin mila și smerenia Ta plinește cererile celor care se apropie cu credință și care strigă Ție, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite! Ca un înger nemai văzut ai fost trimis din cer și ne-ai arătat nouă harul Preasfântului Duh, cu care îi mângâi pe toți credincioșii. Sfinte Mucenice Efrem, pentru aceasta prea fericit te numim și îți strigăm ție. Bucură-te că odinioară lupta cea bună ai purtat, bucură-te că acum tu strălucești prea luminat. Bucură-te, Cel ce ne dăruiești nouă veselie, bucură-te că pricinuiești în cerul bucurie. Bucură-te, stea cu totul nouă a Bisericii lui Hristos Dumnezeu. Bucură-te, sabie cu două tăișuri împotriva nebuniei celui rău. Bucură-te că tuturor te-ai făcut pildă de sfântă nevoință. Bucură-te că în ale tale lupte ai dobândit cu nun de biruință. Bucură-te, întărirea cea nouă a credinței! Bucură-te, rana și surparea necredinței! Bucură-te că ești putere dăruită celor credincioși! Bucură-te că preschimbi inimile celor necredincioși! Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite! Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite! Viața ta sfântă și sfârșitul prea fericit au fost neștiute de oameni, dar prin descoperirea sfintelor tale maște prea fericite, Efrem, te-ai făcut cunoscut până la marginile pământului, îndemnându-i pe toți să laude dumnezeiasca economie și să cânte prea sfintele treimi, aleluia, aleluia. Dobândind noi cunoștință dumnezeiască a vieții tale întru Domnul, prin arătarea sfintelor tale o seminte, lăudăm pe Cel care
care te-a prea slăvit, prin mulțime mare de minuni prea fericită Efrem, prin ele tu dăruiești mângâiere celor care îți cântă cu umilință. Bucură-te că lui Hristos Dumnezeu ești slujitor, bucură-te că al luminii materialnice ești văzător, bucură-te următor plin de sârg al nevoinței pusnicești, bucură-te fierbinte râvnitor al luptelor mucenicești, bucură-te vas prea curat că ai primit dumnezeiască insuflare, bucură-te floare sfântă răspândind tainică în miresmare, bucură-te înțelepte care ai lepădat deșertăciunea cea lumească, bucură-te căci în timp tainic ai văzut lumea cea cerească, bucură-te căci mulțime de învifărări ai potolit, bucură-te că dorirea cea bună a Duhului ți-ai hrănit, bucură-te că prin dragostea ta sfântă pavăzăle ești, bucură-te că înșelăciunile diavolești tu le stârpești, bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Prin spintele tale arătări ai descoperit celor care te-au văzut, o Sfinte Efrem, mucenici al Domnului, slavă cea ascunsă, pe care ai dobândit-o de la Dumnezeu, iar prin mulțimea minunilor umpli de nădejde pe toți cei care strigă Domnului cu credință. Aleluia! Aleluia! Ai strălucit odinioară pe colina neprihăniților, arătându-te plăcut lui Hristos Dumnezeu, prin sfânta viețuire, iar acum, Sfinte, sfințești cu sfintele tale maște mănăstirea ta, care se veselește, duhovnicește și îți strigă. Bucură-te, luminător prea strălucit al Isihiei, bucură-te, chip al cumpătării și trezbiei, bucură-te căci veselești mințile cele credincioase, bucură-te că amesteci cugetele inimilor necredincioase, bucură-te că veșmintele sufletului tău sunt cu sânge împurpurate, bucură-te căci cu pecetea mucenicească faptele ți sunt crustate, bucură-te căci caznele păgânilor le-ai îndurat cu răbdare, bucură-te că ai râvnit să dobândești cu numile nepieritoare, bucură-te far străluminat ce ne scos n-a neclintit liman, bucură-te cel ce îndepărtezi săgetările celui viclean, bucură-te că mănăstirii tale ești bucurie roditoare, bucură-te cu păveșnic primitoare al întreitului soare. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Risipind tulburarea și aducând încredințare, te-ai arătat cinstite egumene și ai descoperit în chip limpede că sfintele o seminte pe care le găsise erau ale tale, iar ea văzându-te s-a umplut de dumnezeiască insuflare și a cântat apoi Dumnezeu, aleluia, aleluia. Egumena căreia ei te-ai arătat, întru tot fericite ți-a auzit glasul și te-a văzut că îi vorbeai, iar tu i-ai descoperit numele și chipul morții tale. Pentru aceasta îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, mare mucenice din ceata monahilor, bucură-te, cel prea slăvit întru soborul sfinților, bucură-te că ce-ai viețuit în chipul îngeresc, bucură-te că te-ai învrednicit de rodul cel ceresc, bucură-te cu luna aurită a sfintei tale mănăstiri, bucură-te cu omcurele veșteșit, plin de sfintele rodiri, bucură-te că pe colina neprihăniților ai viețuit într-o nevoință, bucură-te că dragostea de Dumnezeu ți-a fost armă și iscusință, bucură-te că ai sfărâmat puterea celui invidios și dușmănos, bucură-te că te-ai împodobit cu frumusețea Domnului Hristos, bucură-te că sufletele întinate de păcat le curățești,
Bucură-te că mulțimea credincioșilor o veselești. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Prin uimitoare minuni și prin mulțimea arătărilor tale, tu descoperi tuturor în vis, ori în stare de trezbie, slava pe care ai dobândit-o de la Dumnezeu. Sfinte Părinte Efrem, pentru aceasta privind cu bucurie către slava ta, strigăm celui care de-a înveșmântat în lumină. Aleluia! Aleluia! Ragla cu sfintele tale maștere, varsă tămăduiri, bucurie și sănătate celor care vin să se închine în sfântă mănăstirea ta și-ți cer stăruitor ajutorul, Sfinte Părinte Efrem, de aceea copleșiți fiind de darurile tale care se revarsă, atât de bogat strigăm către tine cu credință. Bucură-te cel care ne ești izvor de tămăduire, bucură-te că suferinților le ești neîncetată izbăvire, bucură-te că te arăți celor ce dorm, dar și celor care veghează, bucură-te că vii de grabă la cei care după ajutorul tău însetează, bucură-te că tainic îi sfințești pe cei care cheamă numele tău, bucură-te veselia negrăită a celor care văd slava chipului tău, bucură-te că tu te măduiești de bolile care nu au vindecare, bucură-te că ne ridici poverile ce le purtăm prin diavolească insuflare, bucură-te că prin pronia de sus multor credincioși te-ai arătat, bucură-te că îi umpli de bucurie pe toți cei care ți s-au rugat, bucură-te căci cortului ceresc că ești locuitor, bucură-te prea fierbinte și minunat ocrotitor, bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Cei care au dobândit facerile tale de bine s-au făcut solitori ai minunilor tale, celor fără de număr și prin razele cuvintelor au întraripat sufletele tuturor credincioșilor. Pentru aceasta, Sfinte Părinte Efrem, mulțimile aleargă la sfântă mănăstirea ta și dobândesc har din belșug, prin sfintele tale moaște, cântând prea sfântului Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Strălucind ca un alt soare, te-ai arătat și ți-ai făcut glasul pogorât din cer, pe colina neprigăniților, neștiut fiind de către pământeni. Te-ai făcut cunoscut acum Bisericii lui Hristos prin descoperirea sfintelor tale moaște, făcându-i pe toți oamenii să-ți aducă dulce cântare. Bucură-te, stâlp al pătimirilor mucenicești, bucură-te, vița dreptarelor dumnezeiești, bucură-te, sfeșnic al luminii lui Hristos, bucură-te, cel nou arătat nouă celor de jos, bucură-te, scară nouă, zidita Bisericii Mântuitorului, bucură-te că nevoința virtuților ți-a zugrăvit chipul Teoforului, bucură-te piatra, cea din capul unghiului a luptelor mucenicești, bucură-te că tiranilor cugetului trupesc te împotrivești, bucură-te că într-o slavă mucericiei ai suit calea cea cerească, bucură-te cel ce preamărești bunătatea dumnezeiască, bucură-te cel ce ți-ai vădit bărbăția sufletului, bucură-te tu care abați turbarea vrășmașului, bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Sânurile pământului ai rămas ascuns vreme de mai multe viacuri, purtătorule de Dumnezeu.
Iar în anii din urmă te-ai arătat prin bunăvoia Domnului ca o comoară sfântă, Părinte Efrem, îmbogățindu-i cu harul tău pe cei care strigă lui Hristos. Aleluia! Aleluia! Te-ai arătat ca un nou astru în Biserica lui Hristos, luminând-o cu dumnezeieștile raze ale minunilor tale, iar pe cei care cer cu râvnă mijlocirea ta cea caldă, îi izbăvești din asuprirea întunecatelor patim. Pentru aceea și noi, Sfinte Părinte Efrem, îți strigăm fără de încetare. Bucură-te, ciorchine, ce cu veselie ne îndulcești, bucură-te, căci amarele mâhniri tu risipești, bucură-te, tămăduire minunată a celor aflați în grele pătimiri. Bucură-te, izbăvirea celor care sunt împovărați de multe ispitiri. Bucură-te că ești purtător de Dumnezeu și Sfinților următori. Bucură-te, aclet prea iscusit și mucenic al Împăratului tuturor. Bucură-te că nevoința cu lupta mucenicească ai împreunat. Bucură-te, cel ce slava cea de sus ne-ai arătat. Bucură-te că întunericul pahtimilor tu le risipești, bucură-te, că în inima dreptilor bucurie zămislești, bucură-te că sângeroșilor păgând le-ai biruit nebunia, bucură-te că fără de strămutare ți-ai purtat mucenicia, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Harul pe care îl dăruiești prea fericite, Efrem, tuturor celor care te cheamă în ajutor să revarsă asupra lor în chip prea minunat, pentru aceasta vestea minunilor tale s-a răspândit în toată Africa. Iar noi care alergăm cu grăbirea Sfintele tale moaște, îi strigăm lui Dumnezeu, aleluia, aleluia. Întru totul luminat fiind de strălucirea dumnezeiască, nu te îndepărtezi nicio clipă de mănăstirea cea sfântă, Sfinte Mare, Mucenice Efrem, arătându-te în felurite chipuri celor care cu inimă curată și dăruind harul belșugat celor care cu râvnă îți cântă ție. Bucură-te, slava călugăriei, bucură-te, stâlp al ortodoxiei, bucură-te, curcubeu al luminii netezite, nezidite, bucură-te că ești părtaș al firii dumnezeite, bucură-te, alabastru plin cu mirul lacrimii de umilință, bucură-te, surâs de bucurie izvorât din aspră nevoință, bucură-te, jertfă sfințită prin război până la sânge, bucură-te că prin tine nebunia necredinței se înfrânge, bucură-te, viață înveșmântată cu monahicească haină, bucură-te, mireasmă bună a viețuirii fără de prihană, bucură-te, stea care pe colina neprihănicilor răsare, bucură-te că în bezna vremurilor noastre ești precum un soare, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Tu dezlegi legăturile celor slăbănoci, îi tămăduiești pe cei demonizați și faci să înceteze mulțimea bolilor fără de leac. Pentru aceasta, atenienii locuitorii din Pireu și din împrejurimi se zoresc în număr mare spre mănăstirea ta, Părinte Efrem, lăudându-te pe tine și cântând celui care te-a îmbunat. Aleluia! Aleluia! O prea minunată, Părinte Efrem, când tânăra cea evlavioasă te-a văzut strălucind cu o slavă care nu era din lumea aceasta, și auzi dumnezeieștile tale cuvinte, a mărturisit tuturor grija pe care tu o porți mănăstirii tale, pentru acestea toate, după cuvință, îți cântăm,
Bucură-te, slava monahilor din vremea de acum, bucură-te, că spre cer suit ai pe mucenicescul drum, bucură-te, că ocrotitor neobosit al mănăstirii tale ești, bucură-te, căci cu sfinții îngeri împreună locuiești, bucură-te, că i-ai tămăduit pe cei cuprinși de noi anul durerii, bucură-te că pe paralitic tu l-ai ridicat prin harul înfierii, bucură-te, căci cu darul tău ai risipit groaznicele dureri de cap. Bucură-te că boala diabetului tot prin darul tău a încetat, bucură-te, potir ceresc care te pogori revărsări de har, bucură-te nestemată dată firii omenești în dar, bucură-te mare mucenice podoaba nevoitorilor, bucură-te icoană preaslăvită a cetei monahilor, bucură-te sfinte părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, sfinte părinte Efrem, de-a pururi fericite. Cuvioasele monahii te-au văzut în dumnezeiască vedenie ori în vis, preumblându-te prin locașul tău, sfinte părinte Efrem, și umplându-se ele de o mare bucurie, te-au ales drept sfântul lor ocrotitor. Pentru unele ca aceste daruri, dintr-o smerenie a inimii strigă către Dumnezeu, Aliluia, Aliluia. Adunând în sufletul tău mirul cel de taină dobândit, într-o adâncul smereniei dăruiești mântuire inimilor celor credincioși, iar din racla cu sfintele tale maște răspândești minunată mireasmă tuturor celor care cu capetele plecate îți cântă cu evlavie. Bucură-te, mir al smereniei prea bine mirositor, bucură-te că turmei tale ești dumnezeiesc păstor, bucură-te, rai care răspândește al nestricăciunii bune mire smări, bucură-te, chiparost în alta sfintei nepăsări, bucură-te că pe potrivnicul cu răstignirea ta l-ai biruit, bucură-te că prin chinurile mucenicești Hristos te-a preaslăvit, bucură-te că maștele taile în tainița pământului s-au aflat, bucură-te că de dumnezeiască poruncă tu te-ai arătat, bucură-te că întinăciunea sufletelor noastre tu o curățești, bucură-te că răutatea credincioșilor de grabă pârjolești, bucură-te că tu în toată vremea dăruiești tămăduire, bucură-te că ne ocrotești fără de contenire. Bucură-te, sfinte părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, sfinte părinte Efrem, de-a pururi fericite. Noroadele credincioșilor de pretutindeni l-au lăudat pe Domnul când au fost aflate sfintele tale maște, căci El prin dumnezeiască sa economie le-a ținut tăinuite în pământ și nestricate de curgerea atâtor ani. Pe acestea, cinstindu-le, sfinte Efrem, și noi ne închinăm înaintea Împăratului vieții, zicând, Aleluia, Aleluia. Prin mijlocirea ta la tronul Mântuitorului Hristos, păzești mănăstirea de toată nevoia și necazul, dăruindu-i binecuvântarea ta, părinte Efrem, căci iată, alergând spre dobândirea darului tău și strigând cu umilință către tine, bucură-te, zidul nostru nesurpat, bucură-te al credincioșilor turne strămutat, bucură-te, păzitorul de nădejde al mănăstirii tale, bucură-te, căci pe copiii ții sub ocrotirea trezbiei tale, bucură-te, sprijin nebiruit al monahiilor, celor cu sârguință, bucură-te, tainică slavă a maicilor iubitoare de nevoință, bucură-te, cel care pe cererile credincioșilor le împlinești, bucură-te, că rugămințile copiilor tăi le primești, bucură-te, că ne dăruiești toate bunătățile, bucură-te, că alungi de la noi toate răutățile, bucură-te, că pentru lumea întreagă te rogi neîncetat, bucură-te, că prin tine mângâiere mare am aflat, bucură-te, sfinte părinte Efrem, de-a pururea fericite. Bucură-te, sfinte părinte Efrem.
darul și belșug de veselie și de fericire dumnezeiască, Părinte Efrem. Iar lacra cu spintele tale moaște veselește sufletele noastre și ne sfințește chiar și trupurile nouă celor sărmani, ce îndrăznim să grăim preasfintei creim. Aleluia! Aleluia! Lăudându-ți luptele în cântările noastre, Părinte Mucenice Efrem, slăvim darul de care te-ai învrednicit și, apropiindu-ne de sfintele tale moaște, îți cerem să ne ocrotești până în sfârșitul vieții noastre pământești. Iar pentru tainica ocrotire ce ne arăți în toată vremea, îți aducem această cântare. Bucură-te Cel ce ești asemenea cu toți sfinții, bucură-te Cel care te numeri împreună cu mucenicii, bucură-te că ce ai dobândit cununile netrecătoare, bucură-te că ai cuprins lumina întreitului soare, bucură-te apărător neprețuit al celor care trăiesc în mănăstire, bucură-te temelia nouă arătată bisericii, vrednicule de cinstire, bucură-te că mulțim de credincioși ai umplut de veselie, bucură-te că Tu înalți sufletele întărindu-le în curăție, bucură-te că Tu ne eliberezi de grijile pierzătoare, bucură-te că ne scoți din patimile cele stricătoare, bucură-te că la tronul lui Hristos ești mijlocire, bucură-te Cel care ne izbăvești dintr-o mâhnire, bucură-te Cel care din bolile noastre cele sufletești și trupești ne tămăduiești, bucură-te Cel ce de toată boala cea mulițitoare și de toată pandemia ne vindeci și ne ferești, bucură-te Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purul fericite. O, de trei ori prea fericite, Părinte Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos Dumnezeu, împreună cu ei să ne izbăvească din toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, și să ne tămăduiască și să ne ferească pe noi de toate bolile noastre cele sufletești și trupești, de toată boala cea mulipsitoare și de toată pandemia, pe noi cei care strigăm lui Dumnezeu, aleluia, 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 aleluia. O, de trei ori prea fericite, Părinte Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos dinpreună cu ei să ne izbăvească din toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, și să ne tămăduiască și să ne ferească și să ne curățească pe noi de toate bolile noastre cele sufletești și trupești, de toată boala cea molipsitoare și de toată pandemia, pe cei care strigăm lui Dumnezeu, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. O, de trei ori prea fericite, Părinte Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos dinpreună cu ei să ne izbăvească din toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, să ne tămăduiască, să ne izbăvească, să ne ferească și să ne curățească pe noi de toate bolile noastre cele sufletești și trupești, de toate boala cea mulipsitoare și de toată pandemia, pe cei care strigăm lui Dumnezeu, aleluia, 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 aleluia. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. O Sfinte Părinte Efrem, căzând înaintea Ta cu umilință, ridicăm acum glasul nostru spre Tine. Cum se cuvine oare să Te numim minunat următor al Domnului Hristos, mare voitor și pusnic, cuvios Părinte, mare mucenic, preot al Dumnezeului Celui Preaunalt, izvorător de mir, făcător de minuni, grabnic ajutător, mare tămăduitor de multe feluri de boli, eliberator de multe necazuri și primejdii,
toate nevoile. Cu adevărat aceste lumini le porți dintr-un darul Duhului Sfânt și de aceea te rugăm să nu ne treci cu vederea cel de grav venind într-un întâmpinarea noastră. Mijlocește-ne, mare milă de la Domnul și Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, și fie ca prin puterea minunată a rugăciunilor și a predicilor tale să dobândim întărire în a purcede și noi pe calea cea strântă care duce spre împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Hristoase Dumnezeu! Nădejdea noastră, slavă ție, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacuratei Maicii sale, puterea cinstită și de viață putătoare cruci, cu rugăciune Sfântului Mare, Încenit Efrem, cel nou tămăduitor, a cărui slujba acatistului am săvârșit cu rugăciunile Sfântului Mare, Încenit Dimitrie, izvorătorul de mir, ocrotitorul parohiei noastre, cu rugăciunile Sfintei Preacuvioase, Maicii noastre, Parascheva de la Iași, ale Sfântului Antipa de la Calapodești, ocrotitorii eparhiei noastre, cu ale Sfinților Mari, Mucenici și Mucenițe, cu ale Sfinților Doctori fără de arginți, și ale tuturor Sfinților Tămăduitori și Vindecători, cu ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin. Bunul Dumnezeu, prea curată lui Maică, Sfântul Mare Mucenic Efrem și toți Sfinții cei din cer, să ne lumineze, pe toate relele să ne ferească, să ne păzească și pe toți să ne binecuvinteze. Amin. Doamne ajută!